Amin. Dar nu te du în locuri periculoase, unde moralitatea ta poate fi atacată. Nu sta pe telefon la 12 noaptea, știi tu pe unde. Nu umbla pe internet, ai bui, știi tu pe unde. Iar tu fii femeie înțeleaptă, dacă tot îți pui poze pe Facebook sau pe Instagram, nu-ți pune toate pozițiile, draga mea. Dar n-ai bărbat, arată-i lui ce vrei să arăți. Arată-i până nu mai poți. Trageți la periile și business-ul vostru ce faceți și ce arăți, da? Dar nu cred că e ok ca o femeie creștină să-și arate buzele date cu ruj, roșu țipător. E sexualitate maximă 100%. În mintea ta de femeie nu-i. Dar mintea unui bărbat care vede o astfel de femeie este sexualitate 100%. Este imoralitate 100%. Îl duci în ispită să se gândească la ce n-ar trebui să se gândească. Și în general când se gândește la ce n-ar trebui să se gândească, nu se gândește la nevasta lui. Știu că Biblia spune că un bărbat care se uită la o femeie și a poftit-o, a și prea curvit. Și e responsabilitatea bărbatului să fie atent. Dar este și responsabilitatea femeii să nu arate ce nu trebuie să arate. Că noi în viața de zi cu zi la biserică nu arătăm imoralități, dar ce nu ne permitem în viața de zi cu zi și la biserică, ne permitem pe Facebook, pe Instagram, așa pe WhatsApp,